Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În timp ce Ucraina continuă să lanseze atacuri asupra industriei de petrol rusește, a rafinăriilor, a depozitelor de petrol și de muniții, cu succes, pentru că veți vedea astăzi din nou au lovit o rafinărie importantă de petrol în regiunea Samara, Donald Trump și-a dat seama probabil de jocul dublu al lui Putin și cumva îi arată obrazul, îi spune niște lucruri pe nume și amenință cu niște sancțiuni economice Rusia dacă nu se va pune la masa negocierilor. Astăzi discutăm despre acest lucru și vom vedea de ce Rusia nu vrea să intre la negocieri cu Ucraina și de ce nu vrea să legitimeze pe Zelensky ca președinte al Ucrainei. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump a numit declarația lui Sergei Lavrov despre refuzul lui Putin de a se întâlni cu Zelensky un spectacol. Donald Trump promite un război economic împotriva Rusiei dacă aceasta evită discuțiile, negocierile cu Ucraina. Premierul canadian de asemenea spune că Putin se teme de o întâlnire cu Zelensky. Institutul pentru Studiul Războiului ne anunță un lucru pe care mulți dintre noi îl știm deja: Kremlinul va respinge ofertele Statelor Unite ale Americii și europene de garanții de securitate pentru Ucraina. Vedem o veste foarte bună, un atac reușit cu drone ucrainene care dezactivează echipamente critice la rafinăria de petrol din Săzran. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State. Donald Trump se prinde de jocul dublu al lui Vladimir Putin și numește declarațiile lui Lavrov, al ministrului de externe al Rusiei, refuzul lui Putin de a se întâlni, despre refuzul lui Putin de a se întâlni cu Zelensky, un spectacol. Președintele american a numit declarația ministrului rus de externe Sergei Lavrov despre ilegitimitatea președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky drept o demonstrație de entuziasm. Unul dintre jurnaliști l-a întrebat pe Trump în timpul unei întâlniri a guvernului SUA despre ultimele declarații ale lui Lavrov, care a pus din nou la îndoială legitimitatea lui Zelensky. Trump spune: nu contează ce spun, toți se dau în laudă. Totul este o prostie. În engleză, președintele SUA a folosit expresia "It's all bullshit". You know what's a bullshit. Ce v-am tot spus și eu. Bullshit, bullshit. Toți se laudă. Lavrov a declarat pe 24 august că Zelensky nu are legitimitatea necesară pentru a semna documente legale cu țara agresoare. It's a bullshit. Iată și o reacție bună, zic eu. Trump promite un război economic împotriva Rusiei dacă Rusia evită discuțiile, negocierile de pace. Acest lucru a fost declarat de către președintele american Donald Trump, că SUA vor lansa un război economic împotriva Rusiei dacă aceasta va evita negocierile pentru încheierea războiului rus împotriva Ucrainei. Vreau ca acest acord să fie finalizat, am un plan foarte serios dacă va trebui aplicat, dar principala mea dorință este să pun capăt acestui lucru, acestui război probabil. Cred că în multe privințe Putin este pregătit, dar uneori el este pregătit, iar Zelensky nu. E ca și cum cine este gata să stea la masă astăzi. Trebuie să adun pe amândoi în același timp și vreau ca acest lucru să se termine. Nu va fi un război mondial, dar va fi un război economic și războiul economic va fi greu, foarte greu, mai ales pentru Rusia. Și nu vreau asta, a spus Trump când a fost întrebat despre consecințele pentru Rusia ale refuzului de a negocia încetarea războiului. În discursul său direct, acesta spune: dar trebuie să privim situația mai pe larg, pentru că știți, nici Zelensky nu este complet nevinovat. Nu este complet nevinovat victima. Deci iar o dă pe Krasnov, pe limba lui Krasnov. E nevoie de doi pentru a dansa tango, sigur că da, pentru a se părui. Spun asta tot timpul, trebuie să se așeze la masa negocierilor. Trump mai spune: am o relație normală cu Zelensky, dar este complet
diferită față de înainte, pentru că nu mai plătim bani ucraineni. Am oprit asta. Premierul canadian spune că Putin se teme de o întâlnire cu Zelensky. Mark Carney a declarat că Putin se teme să se întâlnească cu președintele Zelensky pentru a discuta despre încheierea războiului. Putin pune constant condiții și amână întâlnirea pentru că se teme de această întâlnire. Potrivit lui Carney, Zelensky este gata să se întâlnească cu Putin pe orice teritoriu neutru. Adică nu se așteaptă ca Putin să viziteze Kievul, dar el însuși nu intenționează să meargă la Moscova pentru această întâlnire. Cu toate acestea, orice loc pentru el este bun. Prim-ministrul canadian a adăugat că este important ca aliații să continue să ofere asistență Ucrainei până la organizarea acestei întâlniri. Da? Intrăm la știrea potrivit cărea Institutul pentru Studiul Războiului spune că Kremlinul va respinge ofertele SUA și europene de garanții de securitate pentru Ucraina, lucru pe care mulți dintre noi îl știm deja. Potrivit analiștilor, Kremlinul nu va accepta propunerile Statelor Unite și ale Europei de a garanta securitatea Ucrainei. Raportul clarifică faptul că, potrivit Financial Times, în timpul discuțiilor privind garanțiile de securitate pentru Ucraina, reprezentanții SUA le-au spus interlocutorilor europeni că sunt pregătiți să ofere mijloace strategice. Kremlinul a respins în repetate rânduri în ultimele săptămâni prezența trupelor din țările NATO ca parte a oricăror garanții de securitate pentru Ucraina. Raportul clarifică faptul că, potrivit Financial Times, în timpul discuțiilor privind garanțiile de securitate pentru Ucraina, reprezentanții SUA le-au spus interlocutorilor europeni că sunt pregătiți să ofere mijloace strategice. Cu toate acestea, potrivit analiștilor, Rusia nu va accepta astfel de garanții de securitate pentru Ucraina. În acest sens, raportul reamintește că înalți oficiali ai Kremlinului au respins în repetate rânduri garanțiile de securitate occidentale pentru Ucraina și anume prezența trupelor din țările NATO ca parte a acestor garanții. Ministrul rus de externe Lavrov a declarat recent că țările occidentale, inclusiv Statele Unite, nu ar trebui să fie responsabile pentru securitatea Ucrainei după încetarea luptelor. Purtătorul de cuvânt al Ministerului Rus de Externe, Maria Zaharova, a declarat anterior că Rusia respinge categoric orice scenariu care ar implica apariția unui contingent militar în Ucraina cu participarea țărilor NATO. Dar nu o să mai fie vorba despre ei. Eu zic că în scurt timp Rusia își va isprăvi resursele financiare. Este și măcinată foarte mult industria petrolului de către atacurile masive cu drone ucrainene și care vor fi din ce în ce mai multe și din ce în ce mai reușite. Și atunci Rusia va da faliment și nu va mai fi vorba dacă este de acord Rusia sau nu mai este de acord Rusia să permită trupelor NATO să intre pe teritoriul Ucrainei. Conținutul raportului spune că este probabil ca Kremlinul să respingă o ofertă de garanții de securitate între SUA și Europa, cum ar fi cea despre care se pare că o discută oficialii americani și europeni. Oficialii europeni discută un plan de trimitere a unor trupe britanice și franceze în Ucraina ca parte a unui acord de pace, aproximativ 10 țări fiind dispuse să contribuie cu trupe. Trecem la ziua 1281 a războiului din Ucraina. Și vedem că rușii în ultimele 24 de ore au pierdut 920 de militari, un tank, 45 de piese de artilerie și un mijloc de apărare antiaeriană. Lista cu pierderile rusești o găsim în această imagine. O veste foarte bună, iată un atac cu drone ucrainene care dezactivează echipamente critice la rafinăria de petrol rusească din Săzran. Vedem și explozia, ciuperca de fum. Dronele ucrainene au lovit echipamente esențiale la rafinăria de petrol Săzran din regiunea Samara a Rusiei, fără de care aceasta nu poate funcționa. Astra a relatat despre acest lucru citând surse din cadrul Ministerului Situațiilor de Urgență din Rusia. Conform datelor,
5 drone au lovit teritoriul instalației, dintre care 3 au lovit direct echipamentul extrem de important. Iată. Se vede aici explozia, foarte bine în această imagine. Fumul și a doua explozie se aude. Drept urmare, unitatea primară de procesare a petrolului AVT-6, unitatea secundară de procesare L-35-6 și o stație de pompare au fost avariate. Potrivit presei, apărarea aeriană rusă a doborât încă 5 drone care se apropiau de rafinărie. Vedem aici despre ce e vorba. Nu au existat victime, toți cei 240 de angajați ai rafinăriei se aflau la adăpost în timpul atacului. Anterior, pe 15 august, rafinăria de petrol Săzdran fusese deja lovită de drone ucrainene. Atacul a provocat incendii de amploare în incintă, iar ulterior s-a raportat că echipamentele cheie au fost avariate, unitatea principală de procesare a petrolului inclusiv. Datorită fotografiilor publicate, analiștii au identificat ținta ca fiind unitatea ELU AVT-6 și au înregistrat de asemenea daune suplimentare la mai multe rezervoare de combustibil. Această unitate este extrem de importantă pentru funcționarea rafinăriei, deoarece acoperă procesele de distilare atmosferică și în vid, precum și distilarea secundară și stabilizarea benzinei. Urmările loviturii au forțat rafinăria de petrol Săzdran să oprească complet procesarea și aportul de țiței, ceea ce a avut un impact semnificativ asupra operațiunilor instalației. Rafinăria de petrol Săzdran face parte din Rosneft, din conglomeratul Rosneft și are o capacitate anuală de procesare a țițeiului de 8,9 milioane de tone. Produsele sale acoperă o gamă largă de produse petroliere de la benzină, motorină și kerosen, pentru aviație până la bitum. Instalația joacă un rol important în furnizarea de combustibil regiunilor Samara, Saratov și Penza, precum și unor părți din centrul Rusiei. Deci, din acest motiv, rușii stau în momentul de față și ați văzut cum stau la cozi, la benzinării, da? Pentru că nu mai au motorină, nu mai au benzină sau cea pe care o mai au, o folosesc pe front. Să vedem cât timp vor mai duce acest spectacol grotesc pe care l-au început de mai bine de 3 ani jumate. Trecem la hărțile celor de la Deep State și o să încercăm să ne uităm pe ultimele 48 de ore, pentru că, de fapt, pe ultimele 72 de ore ar fi mai bine să ne uităm, pentru că din data de 22-23 nu am avut un material. Și vedem că în sud, în ultimele 3 zile, mai ales în regiunea Herson, când despre Herson vorbim în acest moment, nu au existat modificări ale fronturilor. Nu același lucru se poate spune despre regiunea din imagine, Zaporojie, și vedem că rușii au făcut niște avansuri destul de mari, niște avansuri de aproximativ 20 de km pătrați în aceste două zone, către Marinivka și către Ternove, da? Aceste două zone destul de importante. În zona Pokrovskului, din fericire, vedem că lucrurile s-au stabilizat, iar rușii rămân în această încercuire, așa cum se poate vedea, o încercuire care este deja de mai bine de 2 săptămâni. Mergem mai către nord și vedem că rușii, de asemenea, la nord de Pokrovsk, au reușit, la vest de Kurdiumivka, au reușit să avanseze. Eu evaluez aici undeva la 6-7 km pătrați în ultimele 3 zile. Vorbim despre avansuri nu în 24 de ore, ci în ultimele 3 zile. Ceasov, iar am văzut că n-au existat modificări. La fel, în zona Kupianskului, din câte văd eu aici, nu sunt modificări ale fronturilor. Și dacă mergem către Vovchansk, da, vedem modificări. Nu vedem modificări, scuzați-mă, în ultimele 3 zile, în ultimele 72 de ore.
De asemenea, dacă dăm un ochi și peste regiunea Sumă, observăm că ucrainenii au reușit să mai pătrundă în apărarea rusească la nord de Andriivka. Este o veste foarte bună, iată, au împins pe ruși dincolo de periferia de Andriivka. Eu zic că este aproximativ 1 km pătrat până în 1,5 km pătrat în această zonă. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 26 august în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Se pare că SUA sunt dispuse să furnizeze resurse de sprijin unei grupări de forțe conduse de Europa ca parte a garanțiilor de securitate post-belice pentru Ucraina. Kremlinul a respins în repetate rânduri prezența trupelor din țările NATO ca parte a oricăror garanții de securitate pentru Ucraina în ultimele săptămâni. Statele Unite vor impune un tarif suplimentar de 25% la exporturile Indiei către Statele Unite din cauza achizițiilor continue de petrol rusesc de către India. Foarte, foarte important acest lucru. Și vom vedea și ce se va întâmpla și cu China. Atacurile recente ale Ucrainei asupra rafinăriilor de petrol din Rusia au contribuit la penuria de benzină din Rusia, ceea ce va crește probabil inflația și va provoca o instabilitate macroeconomică suplimentară în Rusia. Vine dezastru pentru orice. Guvernul rus a propus ca președintele Putin să se retragă din Convenția Europeană pentru prevenirea torturii și a pedepselor sau tratamentelor inumane sau degradante. Rusia oricum este retrasă din aceste lucruri pentru că tot ceea ce a făcut în ultimii 3 ani jumate se încadrează în aceste bestialități pe care le-au provocat în Ucraina. Locuitorii ruși din zonele de frontieră sunt din ce în ce mai apatici față de război și acceptă faptul că Rusia nu va fi de acord cu încetarea războiului în viitorul apropiat. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și vedem regiunea Sumă, vedem Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Înainte să încheiem, vreau să vă prezint un material de ieri pe care l-am publicat și pe blogul meu, în care vreau să vă arăt cât de spășiți sunt orcii în momentul în care sunt prinși prizonieri pe teritoriul Ucrainei. Și aici este vorba despre zona disputată de la nord de Pokrovsk, în care mai multe sute de ruși au pierit și alte sute au fost prinși prizonieri. Da? Este vorba despre batalionul ucrainean Arei, care a capturat acești invadatori ruși lângă Volodymyrivka, inclusiv locuitori din Makiivka și Mariupol. Hai să vedem despre ce e vorba. Vedem că sunt un șir important de... Vă las și link-ul în comentarii ca să nu ne lungim pe subiectul ăsta. Îi vedem pe acești vașnici luptători ai Rusiei, cum rând pe rând povestesc cum au ajuns acolo și cum au murit tovarășii lor de luptă. Sunt niște, inclusiv ruși din fosta Ucraina, din teritoriile ocupate de către ruși în Ucraina. Foarte rușinos și asta este zona despre care vă vorbeam, unde au fost ei capturați, despre care am vorbit destul de mult. Iar cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!